Care este capitala Franței? A. Londra. B. Paris. C. Madrid. Răspuns. B. Paris. Câte continente există pe Pământ? A. 5. B. 6. C. 7. Răspuns. C. 7. Ce ocean se află între Europa și America? A. Oceanul Indian. B. Oceanul Pacific. C. Oceanul Atlantic. Răspuns. C. Oceanul Atlantic. Ce țară este faimoasă pentru piramidele sale? A. Grecia. B. Egipt. C. Italia. Răspuns. B. Egipt. Care este capitala Italiei? A. Roma. B. Florența. C. Milano. Răspuns. A. Roma. Ce munți separă Europa de Asia? A. Alpii. B. Munți Urali. C. Carpații. Răspuns. B. Munți Ural. Ce fluviu traversează orașul Budapesta? A. Rin. B. Dunărea. C. Volga. Răspuns. B. Dunărea. În ce țară se află orașul Rio de Janeiro? A. Argentina. B. Peru. C. Brazilia. Răspuns. C. Brazilia. Pe ce continent se află deșertul Sahara? A. Asia. B. Africa. C. America de Sud. Răspuns. B. Africa. Care este cel mai mare ocean de pe Pământ? A. Atlantic. B. Indian. C. Pacific. Răspuns. C. Pacific.